Mulți părinți au ales să-și ducă zilnic micuții la grădiniță pentru a nu pierde banii cu care le puteau cumpăra mâncare sau rechizite. Primim și suntem foarte mulțumiți de el. Ce faceți cu cei 50 de lei? 50 de lei mâncare pentru copii. De făinuțe vă mai ajung? Mai puțin. Foarte bine ne-ar prinde dacă am primit și noi tichetele acestea și n-am mai avea probleme cu copiii, te trimis la școală. La grădința cu program normal din Piatra Sat, odată cu introducerea tichetelor sociale, a crescut simțitor și prezența la clasă. Tichetele acestea sociale au avut efect. La începutul anului școlar 2015-2016 au fost înscriși 54 de preșcolari și am terminat grădinița cu 70 de preșcolari. Creșterea a fost semnificativă. Proiectul a avut cel mai mare efect în localitățile cu comunități foarte sărace sau de romi. Au fost însă și multe familii care sperau la acest ajutor, dar nu s-au încadrat în condițiile cerute. De aceea, autoritățile se așteaptă ca după noile modificări ale proiectului guvernamental, numărul preșcolarilor din grădinițe să crească. Sunt mulți solicitanți cu privire la legea 248, s-au depus 20 de dosare, sunt necesare deoarece localitatea noastră are foarte multe familii defavorizate cu copii care ar putea merge la școală și nu au posibilitate și au fost binevenite în ajutorul acestora. Frecvența acestora s-a îmbunătățit față de anul trecut, când nu existau aceste tichete, chiar cu undeva până la procentul de 5%. Tichetele sociale acordate în cadrul proiectului Fiecare copil în grădință se pot utiliza pentru achiziționarea de produse alimentare, de igienă, de îmbrăcăminte sau rechizite.